Salutare, meu este Ștefan și bine v-am regăsit la o nouă serie. Seria asta va fi de Metin 2 Oblivion. Place Metin ăsta foarte mult și vreau să-mi cer scuze că n-am mai postat de foarte mult timp, dar nu am avut timp deoarece am avut școală. Acum am timp pentru că sunt în școală, altfel vine vacanța, o să încerc să postez mult mai des și mult mai multe episoade. Și da, ne jucăm Metin. Nu mă mai joc Alaska, apropo. Și da, sper să vă placă muzica de pe fundal. Ce? Mi s-a oprit muzica pentru o secundă. Acum sunt de pe contul mare, contul pe care, contul principal. Am farmat ouă de Paște multe. Am avut 2 inventare, dar le-am dus la iepuraș și mi-a picat mai mic. Mi-a picat 3 ouă magice, dintre care mi-a picat ouă de Paște, bun. Mi-a picat sigiliul ăsta, Sheldon. Ce mai mi-a picat inel semilună și sigiliul dragon curajos. Ciudat. Sigiliul dragon. Mă rog, uitați-vă un pic la Sheldon. Ce fel dansează? Uitați-vă un pic. Uitați-vă. Nu așa că e drăguț. Și mie mi-a plăcut când l-am văzut. Am făcut 600 de câlâuri, mai am 200 în depozit. Și farmăm în map 2. Îmi place Metin foarte mult. Multe evente. Metin în continuu. Adică uitați, e un Metin de Paște lângă un Metin al Întunericului. Deci, Metin de 30. Ce pot fi mai frumos? Uitați, unul de Paște, ce poate fi mai frumos? De Doamne și un nou magic, ce poate fi mai frumos? Oh, magic, bun! Ne-am scos. Avem ce să facem la finalul episodului. Mă rog, o să avem multe de făcut la finalul episodului. Hai, ce avem? 2. Oh, magic. Sper să-mi pice ceva bun. Am căutat, cred că, o oră muzica de pe fundal, care o auziți acum. Sper să nu primesc copyright. Ribu, foarte bun. 29, 12 putere, foarte bun. Foarte bun. Mortala. Ăsta, pentagonul. Cizmele, mă rog, cizmele nu contează. Și mai farmam în continuare. Am până acum 345 de metri sparte. Nu, dă-te jos. De ce mă cheamă S-Gaming? Pentru că ăsta e numele meu original. Adică de pe ăsta am vrut să fac canal, dar am început cu Pro Gamers și am rămas Pro Gamers. N-am vrut să-l mai schimb. Îmi place și cum sună. Bă, dar nu mai găsim niciun Metin. Era și ca pe Metin 2 Evelyn sau ceva de genul. Să dai schimbă CH și era mai ușor și mai repede să schimb CH. Încă unul de Paște. Bă, da, am la dropuri la o de Paște. Fix când nu filmez. Fix când nu filmez, atunci n-am niciun drop.
mai farmăm sau să mergem să deschidem toate ouăle de Paște? Hai să mai farmăm, poate mai avem noroc. Nu stau să caut medini de Paște, pentru că nu mereu ai drop la ele. Și decât să stau să-mi pierd timpul, adică sparg un metin, poate îmi pică o de Paște și e mult mai ușor. Dacă găsesc pe drum unul, îl sparg. Dacă am drop, bine, dacă nu, uitați. Căutam și am găsit. Căutam un metin normal. Hai cu drop-ul. Și nimic. Da, nimic. Eram 100% convins. Mai spargem și metin ăsta și mergem în map 1 la iepuraș să deschidem toate ouăle de Paști. Bun. Nu știu ce fac cu bijuteriile. Chiar nu știu. Nici nu cred că îmi pasă. Da. Revin când deschidem ouăle. Bun, am revenit și hai să dăm drumul. Nu știu de astea. The fuck? Bun, hai. Primul, ce ne dă? Așa. Da. Cristal de energie, hai să vedem de cât. De 10, hai că e bine. Început promițător. Vin fiert și ăsta e bun. Oțel de șaman. Fix de asta n-aveam. Fragment de energie. Nu știu de ce îmi trebuie, dar sunt bune acolo. Mai multe dacă poți. Mai multe. Chiar îmi trebuie mai multe. De ce am dat până? What the fuck? Oțel de oară. Bun. Mai am vreo 3. Oțel de sura. Bun. Mai dăm vreo 2 oțele. Că nu strică. Ah. Ce level e asta? Poși de Phoenix, mai am vreo 2. 64. Nu mă omoră. De Paște, carte comandată. Bă, dar mai dăm vreo 2. Chiar n-am ce faci cu ele. Chiar am ce face cu ele. Hai. Cristal de energie. De 5. Scut tigru. Mai am vreo 3. Mai dăm niște vin, că chiar nu strică. Poate dă ăsta mine. Futus! Da, trebuia să-i zic. Hai, mai departe. Perla albastră.
Stai, mă. Da. Scuze pentru asta. Deci... Am dus ouă de Paște. Paște. Binecuvântări aveți. Bun, de asta n-aveam. Hai. Oțel de ninja. Bun. De asta n-aveam. Ha, mai departe. Încă unul. Mai dăm vreo două. Dar, Doamne, ce-au ăștia, mă? Zici că... O să le dau așa mort. Da, asta e de 10. Clar. Asta de câte? De 7. Hai, de 3. Mai bun. Mai bun. Cel mai bun. Mai dăm vreo două cristale de energie. Chiar am ce faci cu ele. Ce mă enervează unii oameni care mă moare așa fără niciun rost. Hai, să terminăm. Nu mai avem multe. Dale hărnicie. Bună. Bă, ce mă enervează. Lag. Mai dă, mă, cristal. Mai dă, mă, mai dă. Mai dăm, mai dăm. Oțel de sura. Bă, dar mai dăm vreo 30.000. Chiar am ce faci cu el, știi? Mie chiar îmi place caracterul sura, știi? Ceva de gen. Hai. Mai am 5 ouă, hai. 5 4 3 2 Da, și-o scris pentru astea, reclame. Hai, încă unul. Da, hărnici. Bun, hai să vedem și ce ne pică de nou magic. Hai, ceva bun, ceva bun, ceva bun. Urechi de iepure. Bun. Chiar îmi plăceau, știi? Care astea să văd, nu ca altele care nu se văd. Uite. Bun, și cam asta a fost episodul de azi. Până data viitoare, vă urez tuturor o zi bună.